Dacă tot am umplut curtea de Mercedes-uri, am zis să mai aducem încă un Sprinter pe stoc. Tot albastru, dar o nuanță puțin diferită față de celelalte. Este o nuanță mai închisă. Fabricație tot 2020, motorizarea clasică de 2.2 cu 143 de cai putere și doar 93.000 de km certificabili. Ca și configurație este un L2H2, dispune de închideri suplimentare atât pe ușa laterală cât și pe ușile din spate. Interiorul compartimentului de marfă este curat, și pereții laterali sunt capitonați, iar podeaua este una de Tego. Pentru mai multe informații despre această mașină, accesați site-ul nostru autonicodem.ro sau contactați-ne la 0371 788 878.